tradiționale. Este un eveniment care s-a impus în Muzeul Astra, început în urmă cu decenii deja, ca un târg al micilor meșteșugari. A continuat ca un eveniment educațional, menit să promoveze tinerii cu talente în domeniul meșteșugurilor artistice tradiționale. Din fericire, iată, deceniile acestea și-au spus cuvântul și sunt în permanență copii dornici să învețe meșteșugurile de la adulți, de la meșterii care de atâtea ori ne facem griji că o să dispară, că sunt ultimii, că sunt penultimii, dar din fericire vedem de la an la an că ei reușesc să ducă mai departe tradiția. Îi regăsim aici la evenimentele noastre și învață de fiecare dată copii, creează școală în domeniu și lucrurile merg foarte, foarte bine. Avem de asemenea evenimentul Fără limite, împreună pentru tradiție. Este un eveniment pe care l-am gândit pentru copiii și tinerii cu dizabilități. Este o categorie de public pentru care ne-am preocupat de mai mulți ani. Am vrut să o includem în categoriile de public de care suntem interesați și pe care le dorim aici alături de noi. Am vrut să-i motivăm pe acei copii, pe acei tineri cu dizabilități care au îndemânare, care pot să lucreze alături de meșteri și de la an la an am găsit public interesat atât în domeniul lor, cât și în domeniul publicului larg, care vine și participă, care vine și lucrează alături de ei pe parcursul acestei săptămâni în gospodăriile noastre. Avem alături de noi Inspectoratul Școlar Județean Sibiu.